Berbec, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Astăzi vom explora energiile pentru persoana care vine înspre tine, nu înainte, bineînțeles, de a extrage și câteva mesaje. Un mesaj, cel puțin, din acest oracol al Arhanghelului Mihail, arhanghelul care vă poate ajuta, dragilor, mai ales dacă vizualizați cum lumina sa vă îmbracă și vă îmbracă așa într-o bulă de lumină albă, albăstruie. Și dacă Arhanghelul Mihail vine și vă ajută, dar dacă voi nu îi cereți ajutorul, bineînțeles, el vă lasă, pentru că voi aveți liberul vostru arbitru. Și e foarte bine să setați, foarte bine, e o sugestie, ok? Și voi puteți să împărtășiți și voi cu mine din sugestiile voastre, pentru că și eu învăț. Să setați ca intenție atunci când vizualizați acea bulă de lumină care vă îmbracă pe voi, că nimeni nu se mai poate atașa de voi, că nimeni, în afara celor care sunt pentru binele vostru cel mai înalt, nu mai poate lua din energia voastră. E un lucru foarte puternic aici, ceea ce spun, și sper că da, cam atât voiam să vă transmit, dragilor, în ceea ce mă privește pe mine și ceea ce fac eu în ultimul timp. Vreau un card din acest oracol din partea Arhanghelului Mihail. Hai să vedem pentru berbec un mesaj din partea Arhanghelului Mihail. Acesta se arată și este potrivit pentru tine și foarte interesant este faptul că avem acest număr 33, un număr maestru. Și mesajul transmis de acest card de oracol este acesta, că situația prin care tu treci este o binecuvântare deghizată. Ai răbdare și ai credință, păstrează-ți credința că îngerii tăi au situația sub control. Ceea ce va veni în calea ta este mult mai bun decât ai îndrăznit tu să visezi. Ce frumos mesaj avem aici! Ceea ce va veni în calea ta e cu mult mai frumos decât ai îndrăznit tu să visezi pentru tine. Și ai încredere în acest lucru. Indiferent prin ce ai trece tu, să știi că Universul a permis ca acea greutate, acea povară, să zicem, poate treci printr-o anumită perioadă în care simți greutăți, în care simți poveri, poate te simți singur iarăși. Și indiferent de situația prin care tu treci, să știi că Universul a permis acest lucru pentru că noi trăim în această lume a dihotomiei, în care avem și bine și rău și uităm de divin atunci când trăim foarte bine, când ne e bine uităm și da, și e ca o atenționare. Poate berbecul trece printr-o anumită perioadă și hai să vedem în energia acestei persoane care vine înspre tine. Și voiam să spun că poate berbecul trece printr-o anumită perioadă în care trebuie să își întărească credința, în care să dai dovadă de moderație, de răbdare, de echilibru. Și știu, e greu, uneori e greu. Când vezi lucruri în jurul tău, când vezi ceea ce se întâmplă în lumea din jurul tău, e greu. Nu ai cum să te regăsești pe tine cel adevărat, cel calm, cel liniștit, cel războinic chiar, dar un războinic pentru bine. Hai să vedem persoana care vine înspre tine, pentru că am vorbit destul aici. Persoana care vine înspre tine
Ce energie aduce această persoană înspre berbec? Te rog să transmiți mesajele potrivite pentru berbec. Te rog să mă ajuți să transmit mesajele potrivite pentru berbec. Doi de bâte, pajul de monede, temperanța. Da, vorbim despre moderație, vorbim despre răbdare. Tu aștepți ceva să se întâmple în viața ta, poate ți-ai setat o anumită dorință a ta, poate ai primit o anumită oportunitate, dar pentru a face ca acea oportunitate să crească, să dea rod, îmi vine să spun, e nevoie de răbdare, de moderație, da, da. Și avem și doiul de monede, poate o decizie fi importantă aici. Ce simte această persoană pentru tine? Avem regele de cupe. Dacă tu nu crezi că această persoană te iubește, să știi că nu este adevărat. Cu acest rege de cupe, da, poate nu arată atât de mult, pentru că are tendința să fie un poker face și o persoană care nu arată, din sentimentele sale foarte mult, însă atunci când te conectezi la intuiția ta, tu știi, de fapt știi, că acest rege de cupe te iubește. Poate fi un semn de apă, pajul de cupe în gândurile sale, 10 de spade, în felul în care vine această persoană avem judecata, 10 de bâte în sentimentele tale, 6 de spade, regele și regina de cupe aici. Viitorul avem regina de cupe și ceea ce vrea universul de la tine. E un mesaj important aici pentru tine. Cu acest 5 de monede care era anterior la început, când vorbeam, dacă îți amintești, era și la baza pachetului și ți l-am arătat și spuneam despre tine că poate te simți singur, poate te simți uitat și nu uitat de altceva, cât uitat de divinitate, că universul nu intervine pentru tine și nu este adevărat. E un lucru total, e o credință, e o limitare, o condiționare din trecutul tău. Ok, avem regele de cupe în sentimentele acestei persoane. E o persoană foarte matură, o persoană călită așa și trecută prin viață, o persoană însă care nu și-a închis inima și care are această cupă. Poate fi vorba despre un semn de apă în mod specific pentru unii dintre berbeci, un rac, un scorpion sau un pești. De ce acest rege de cupe? Ce este cu acest rege de cupe aici? Judecata. Această persoană își dorește succes aici cu tine, își dorește reconciliere și poate că din ceea ce eu am transmis aici, vezi tu, avem și nu știu cât este ok să arăt această carte, am să ți-o arăt aici pentru un moment și avem aceste personaje care sunt trezite ca din morți, goale, vulnerabile, adică și sunt trezite de adevărul pe care divinitatea au să îl transmită, să îl transmită lor. Și avem această familie, cred, și da, e copilul în mijloc și energia feminină sau femeia și bărbatul și aceștia dau slavă pentru ceea ce primesc ca mesaj aici. Da, această persoană te iubește și
Da, aș putea să spun că își dorește, că are această dorință de reconciliere cu tine, dar eu cred că mai există și un contract aici. O balanță poate fi relevantă pentru tine în această situație. Și provocarea de aici o reprezintă acest 6 de spade care poate să vorbească despre distanța dintre voi și nu știu, poți să fii la un pas distanță de celălalt, de cel de lângă tine și în același timp să simți că între voi există lumi, distanță. Însă eu cred că este vorba despre o distanță fizică aici cu acest 6 de spade. Poate este necesară o călătorie cu mașina, poate un corp de apă vă desparte iarăși. Mai poate fi vorba și despre faptul că încercați să lăsați în urmă voi în această perioadă, încercați să lăsați în urmă ceea ce reprezintă în engleză este termenii sunt termenii choppy waters, acele ape tulburi, acele ape care învolburate, acele ape pe care vreți să le lăsați în spate și reprezintă o provocare acest lucru. Reprezintă o provocare să ajungeți la armonie, la acel moment în care știți că totul e bine între voi, în care există calm și liniște. De ce 6 de spade aici? Regele de cupe. E o distanță între tine și această persoană și poate această persoană este poate o cunoști de la muncă și este foarte preocupată de ceea ce înseamnă munca sa. Știi ce mai simt aici? Anumite temeri ale tale pe care e bine să le depășești, să le lași în urmă cu acest 6 de spade. Anumite temeri, poate că nu puteți fi împreună, poate că există o distanță mult prea mare, poate că nu veți mai ajunge la acel mal liniștit și calm. Și felul în care vine această persoană înspre tine, felul în care se arată, avem judecata și avem judecata și aici. Această persoană cu adevărat, atât în sentimentele sale, cât și în felul în care se arată ție, în felul în care voi comunicați și în felul în care tu percepi această persoană, există această dorință de reconciliere și anumite realizări, conștientizări pe care voi le aveți. Ce este cu acest card judecata în energia acestei persoane? Da, berbecii, pentru foarte mulți dintre voi aveți de a face cu un semn de apă, un scorpion în mod specific sau chiar rac, pești. Justiția. Da, spusesem mai înainte că poate exista o balanță aici, o soție pentru unii dintre voi. Un contract aici, în această legătură a voastră care să fie să intervină, fie să vă lege chiar mai mult. Acum depinde, pentru că acest contract poate fi unul de căsnicie, unul de divorț, ok? Și ține de situația fiecăruia și este necesar ca voi să faceți partea voastră de muncă și să vedeți, să distingeți ce e pentru voi și să nu forțați ceea ce nu e pentru voi, pentru că nu e menit să fie pentru voi. Luați acele mesaje care vă aduc liniște, care vă aduc calm. Ok, avem pajul de cupe în gândurile acestei persoane și pajul de cupe vorbește despre acea curiozitate pe care această persoană o are pentru tine. Poate fi vorba despre un pește aici, așa cum am spus și anterior, un semn de apă.
Deci are o oportunitate aici și are o oportunitate. Cred că este greșit exprimat. Există o oportunitate la care această persoană se gândește. 4 de monede. Și 3 de spade. În primul rând, tu trebuie să știi că această persoană se gândește la tine, doar că nu cred că se deschide. E ceva ce din trecut poate l-a rănit. Nu știu dacă în dinamica dintre tine și această persoană sau în viața sa personală, și cu toate că există sentimente profunde aici și le și conștientizează, tocmai că nu le ascunde sub preș, nu își interzice sieși să simtă aceste sentimente, le simte, le conștientizează, le validează. Doar că în gândurile sale văd aici faptul că și avem și aceste intenții, vom discuta și aici cu aceste 10 de spade, dar e posibil ca această persoană să nu fie foarte deschisă cu tine. Ok, și de ce acest 10 de bâte? De ce acest 10 de bâte în ceea ce avem noi aici în sentimentele tale? Fie te eliberezi de aceste poveri, fie invitația Universului este aceea de a te elibera de aceste greutăți, pentru că aceste poveri nu sunt toate ale tale. Acele bâte pe care tu le-ai adunat pe umerii tăi, acele poveri, greutăți, nu sunt ale tale toate de dus până la capăt. Învață să distingi între ceea ce este al tău și chiar dacă este al tău, învață să ceri ajutorul celor din jur, pentru că nu poți să ajungi, tu îți dorești să trăiești și nu trebuie să te lași să ajungi la înnec cu aceste... Hai să vedem. Ce este cu acest 10 de bâte? Mai spunem câteva cuvinte aici. 5 de spade și pajul de monede. Poate e un copil, pentru că avem pajul de cupe, pajul de monede. Copiii pot fi relevanți în această legătură și în același timp cred că da, uite, te am pe tine aici. Iarăși poți să ai balanță foarte mult pe harta natală sau Gemeni vărsător. E și o așteptare aici și nu știu ce este cu acest 5 de spade care pe tine te împovorează în sentimentele tale. Îmi dă sentimentul că poate e bine să te mai detașezi puțin din ego. Să te conectezi mai mult la sursă și pentru unii poate fi mai ușor, pentru alții mai greu. Pentru că tu duci aici niște poveri. Poate această energie a 5-ului de spade nu ți aparține ție și e necesar să te eliberezi de ea. Și chiar dacă îți aparține, este o energie iarăși pentru care tu trebuie să ceri ajutorul aici. Și nu-ți fie teamă. Sunt oameni. Bineînțeles, mergi în direcția oamenilor în care tu ai încredere, mergi în direcția oamenilor care îți inspiră încredere și nu trebuie să răstorni totul așa, astea sunt poverile mele, cât încerci, vezi, poți să ai în continuare încredere în acea persoană, te poate ajuta cu ceva anume, pentru că noi toți avem poverile noastre, diferite, dar sunt acolo pe umerii noștri și avem nevoie unii de ceilalți pentru
pentru a ne mai ușura din aceste poveri. Noi suntem ființe sociale și suntem făcuți să comunicăm unii cu ceilalți, dar într-un mod elegant, ok? Nu aruncându-ne frustrările asupra celorlalți, cât într-un mod elegant, în sensul că cere ajutorul. Uite, eu am acum nevoie de ajutorul tău. Nu o spui la modul poate verbal, dar atât timp cât intențiile tale sunt curate, să știi că și cei din jur simt lucrurile acestea. Există un al 6-lea simț pentru fiecare din noi, pe care îl ascultăm sau nu. În intențiile acestei persoane am primit acest 10 de spade, asul de monede și 5 de monede. Oricât de mult această persoană te iubește, să știi că e ceva ce o împiedică să vină înspre tine. Cel puțin în intențiile sale, această persoană se simte pusă la pământ. Uite cum avem acest 10 de spade cu cele 10 săbii înfipte. Nu este un semn de gata, e totul, e terminat, e finished, e dead, e dead and over. Există această bufniță care este aducătoare de speranță și înțelepciune în același timp. Cumva această persoană își învață lecțiile aici și extrage esența acestor lecții. Dar se simte singur și e ceva, îmi lasă așa un sentiment de bittersweet, dulce amărui. Pe cât de mult există iubire aici și avem aceste sentimente și dorință de reconciliere, poate și conștientizarea anumitor lucruri cu această carte Judecata, foarte mult conștientizare și mai puțin dorință de reconciliere, și asta nu înseamnă că nu își dorește să existe împăcarea aici și o a doua șansă, cât mai mult conștientizează această persoană că e bine să lase lucrurile să curgă, să vină de la sine. Ok. Și avem Regina de Cupe în viitorul apropiat. Regina de Cupe e o persoană foarte sensibilă și foarte iubitoare, bineînțeles. O persoană care cunoaște valoarea vulnerabilității și vulnerabilității nu în fața oricui, ci în fața persoanei dragi, în fața acestei persoane. Poate te reprezintă pe tine această Regină de Cupe. Ce este cu această Regină de Cupe în viitorul apropiat? Magicianul și lumea. Ți arăt și ție, nu știu cât îți dai seama de mesajul acestor cărți. Eu am să-l traduc așa cum îl percep eu aici. Există o persoană aici, această Regină de Cupe, o persoană foarte iubitoare, care, așa cum am spus, cunoaște valoarea vulnerabilității și vulnerabilității în fața persoanei iubite. Și eu cred că ține foarte mult de felul în care tu vei acționa în următoarea perioadă și nu acționa la modul în viață, în exterior, cât te vei replia și te vei reconecta cu inima ta. Te vei reconecta cu inima ta,
cu această carte Regina de Cupe. Și magicianul vorbește despre faptul că tu ai aceste resurse pentru a intra în această energie feminină a Reginei de Cupe. Și o vei face pentru că este în viitorul acestei conexiuni. Și văd, iarăși, simt și foarte multă protecție pentru tine. Sincer, chiar dacă este o citire pentru Zodia Berbec, semn de foc, aici simt, fie că citesc pentru un bărbat care... dar oricum ar fi, există aceste cupe, această energie feminină. Și chiar dacă voi sunteți element de foc și sunteți un semn al pasiunii, al atracției, al chimiei și pasiunii nu doar pentru celălalt, cât și pentru viață în genere. Sunteți persoane inspirate. Aici simt foarte mult o energie în care berbecul își dă seama de resursele pe care le are pentru a manifesta această conexiune. Deci acest 5 de... și în continuare, bineînțeles, va ține de tine, de felul în care te vei reconecta la sursă, te vei... concentra mai mult pe ceea ce înseamnă interior și mai puțin pe ceea ce înseamnă exterior, pentru că exteriorul este doar un feedback a ceea ce tu simți în interior și trăiești tu în interior. Hai să vedem de ce 5 de monede în ceea ce avem aici din partea Universului ca mesaj. Ce avem aici din partea Universului ca mesaj? Luna. Să îți arăt și cărțile de la baza pachetului. Se repetă această energie a Reginei de Spade. E o pauză între tine și această persoană și cred că foarte mult pentru tine este important să, și mă repet aici, să te reconectezi la corpul tău, la sursă, la izvorul acela care înseamnă divinitate, divinul din tine și să transcenzi acele temeri, acele frici, acele sentimente precum că te simți singură, singur, că nu ai parte de ajutorul nimănui, pentru că nu este adevărat aici. Intuiția ta îți spune că dincolo de ceea ce înseamnă acest întuneric pe care tu îl traversezi, există lumină acolo. Dincolo de aceste tristeți pe care tu le trăiești, există lumină dincolo. Ok. Vreau și un mesaj din partea acestei persoane. Da, aici berbecul se trezește la realitatea faptului că resursele se află în interiorul său și de el ține faptul că poate să manifeste această, să materializeze această conexiune. Sunt mai bine, stau mai bine cu mintea mea decât cu inima mea. Foarte interesant. Și la baza pachetului ce avem? Mă vei părăsi ca toți ceilalți. Da, poate această persoană la un moment dat chiar a avut și opțiuni. Însă e ceva ce te leagă pe tine de această persoană, e ceva ce n-ai reușit să... și n-ai reușit între ghilimele, ok? Pentru că e ceva ce vă unește aici. E ceva ce vă unește. Ok. Hai să vedem pentru
Berbec, ce vrea sufletul tău să creezi în următoarea perioadă? Dar e o distanță între voi aici, iarăși simt. Ce vrea sufletul tău să creezi în următoarea perioadă? Da, sufletul tău multe vrea de la tine, dragul meu berbec. Și uite, avem acest creator din elementul apă. Am să adresez prima dată această carte. E ca și cum sufletul tău vrea să te conectezi la sursa ta din elementul acesta apă. Și elementul apă ce reprezintă? Reprezintă relațiile, reprezintă armonia, reprezintă sentimentele în primul și în primul rând, reprezintă acea cupă de sentimente pe care noi toți o avem și pe care mulți dintre noi o invalidăm, băgăm acele sentimente de care poate ne este rușine, de care poate ne temem, de care poate, sau pe care pur și simplu nu vrem să le simțim, le băgăm acolo sub preș. Iar sufletul tău vrea ca tu să simți tot ceea ce ai în sentimentele tale, să iei fiecare sentiment și să îl validezi, să te iubești, da, și nu degeaba am spus acest lucru, însă mesajul acestui card cu numărul 54 este acela că tu vei ajunge să te îndrăgostești de povestea vieții tale. Fall in love with your own story. Vei ajunge să te îndrăgostești de povestea vieții tale. Și numărul 4, magia, se întâmplă atunci când tu o aștepți cel mai mult. Acest card are și numărul 44 și poate este relevant pentru unii dintre voi. Poate sunteți la vârsta de 44 de ani sau aproape. Văd 42. Desprinde-te de acele corzi, de acele stringuri, de acele fire care te țin în îndoială, bineînțeles. Desprinde-te de aceste stringuri. Cred că foarte mult în această conexiune mingea este în curtea ta de data aceasta. Nu este în curtea celuilalt, să știi. Pentru că la tine a căzut această carte Magicianul și această regină de cupe. Și Changemaker, Make Waves, numărul 45. Pentru foarte mulți dintre voi sunteți peste 40. Pentru foarte mulți, ok? Nu pentru toată lumea. Tu ești acel om care poate să facă valuri în acest ocean al vieții și tu poți să fii semnificativ și în același timp să ai impact asupra tuturor celor pe care îi întâlnești în calea ta. Și manifestare și manifesting and doing, numărul 59. Ți se trezește al treilea ochi? Ți se deschide al treilea ochi? Văd aceste, uite și tu imaginea aceasta. Sper că mă înțelegi atunci când observi acest ochi de aici, din fruntea acestui card. Și tu ai o anumită viziune și nu doar că ai construit-o acum, cred că la berbec foarte bine. Ai această viziune pentru că și ai primit, simt să spun, ai primit firimituri din această viziune de-a lungul timpului. Tu ai știut dintotdeauna că ești menit pentru altceva. Și când spun menit pentru altceva, nu mă refer, nu știu, pentru unii poate fi faimă, pentru alții poate fi vorba despre ceva măreț. Însă ai știut dintotdeauna că viața ta nu ține doar de
atât, doar de suferință, doar de durere. Da, e o binecuvântare deghizată aici pentru tine. La baza pachetului văd acest mesaj cu numărul 36. Surorile prosperității sunt fericirea și bucuria. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Sper să vă placă, sper să fie cu folos și de folos și de ajutor pentru toți cei care urmăresc acest mesaj. E o citire frumoasă și cu acel sentiment de bittersweet, dulce amărui, dulce acrișor. Da. Cam atât. Vă pup, vă iubesc și toate bune!